În prima jumătate a secolului al XVI-lea, Europa Centrală era dominată de conflicte între marile puteri ale epocii. Regatul Ungariei, care fusese timp de secole unul dintre cele mai importante state din regiune, se afla într-un proces accelerat de destrămare. Totul a început în anul 1526, când armata ungară a fost înfrântă decisiv de Imperiul Otoman la bătălia de la Mohacs. În timpul luptei, regele Ungariei a murit, iar statul a rămas fără conducător. Această situație a provocat o criză politică profundă. Două tabere rivale au început să lupte pentru controlul regatului. Pe de o parte se afla nobilul maghiar Ioan Zapolia, susținut de o parte a nobilimii locale și sprijinit indirect de Imperiul Otoman. De cealaltă parte era Ferdinand I, reprezentantul dinastiei habsburgice și fratele împăratului Sfântului Imperiu Roman. Conflictul dintre cei doi a divizat complet regatul. În anii care au urmat, teritoriile fostului regat ungar au devenit câmpul de confruntare dintre Imperiul Otoman și Habsburgi. Luptele erau frecvente, iar controlul asupra orașelor și fortificațiilor se schimba constant. Momentul decisiv a venit în anul 1541. După moartea lui Ioan Zapolia, fiul său, Ioan Sigismund Zapolia, era încă un copil. Susținătorii familiei Zapolia au încercat să păstreze puterea în numele lui. Habsburgii au încercat să profite de situație și să preia controlul asupra capitalei regatului, orașul Buda. Dar Imperiul Otoman a intervenit rapid. Sultanul a decis să ocupe direct orașul pentru a preveni extinderea influenței habsburgice în regiune. Astfel, în 1541, Buda a fost transformată în capitala unui nou pașalâc otoman. Această decizie a schimbat complet structura politică a fostului regat. Teritoriul Ungariei a fost împărțit în trei zone distincte. Partea centrală a devenit provincie otomană, administrată direct de Imperiul Otoman. Partea vestică a intrat sub controlul Habsburgilor, iar în est s-a format un nou stat, Principatul Transilvaniei. Acest principat era condus formal de Ioan Sigismund Zapolia, dar se afla sub suzeranitatea Imperiului Otoman. Transilvania trebuia să plătească tribut sultanului, dar își păstra o mare parte din autonomia internă. Această situație a transformat regiunea într-un spațiu de echilibru între două mari imperii. Transilvania a devenit un stat tampon între lumea habsburgică și Imperiul Otoman. Conducătorii principatului trebuiau să mențină un echilibru delicat între cele două puteri. În același timp, principatul avea o structură politică complexă. Dieta Transilvaniei, adunarea nobililor și a reprezentanților privilegiilor politice jucau un rol important în guvernarea regiunii. Pentru populația românească, situația era mai complicată. Deși românii erau majoritari, ei nu erau recunoscuți ca națiune politică în sistemul oficial al Principatului. Puterea politică era împărțită între nobilimea maghiară, sași și secui. Cu toate acestea, perioada Principatului Transilvaniei a fost una importantă în istoria regiunii. În secolele XVI și XVII, Transilvania a devenit un centru cultural și politic important în Europa Centrală. Principii săi au încercat adesea să păstreze autonomia Principatului în fața presiunilor externe. De asemenea, regiunea a fost cunoscută pentru o relativă toleranță religioasă comparativ cu alte părți ale Europei. Principatul Transilvaniei avea să existe timp de aproape un secol și jumătate, până când echilibrul de putere dintre imperii s-a schimbat din nou la sfârșitul secolului al XVII-lea. Astfel, anul 1541 marchează începutul unei noi etape în istoria Transilvaniei.
un moment în care destrămarea unui regat a dus la apariția unui nou stat, aflat la intersecția marilor imperii ale epocii.